Bun salutare tuturor, numele este Nicu, așa să facem o nouă serie de fapt de San Andreas Multiplayer, da, pe serverul lui Extreme Superstar, care o să vi-l las și în descriere de alta. Da, am vrut să încep cu un nou mini-game, să zic așa, la care sunt cam eu cel mai bun. Ce căcat! Really, bro, really, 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 really. Am frânt trupul din cauza filmării. Dep, frânt trupul de mătii. Cacamaș! LOL, motherfucker! Gigi, doamne. Am crezut că mor. Altul. Ete-l pișamaș pe tine. Dă-te, mă, dracu, de aici! LOL, you serious, bro? Doamne, abia aștept să iau un ban pe bizonul 1. Dă-te, dracu, tu. Hop! Bă, cum a luat ăla cu spatele? Vezi. Iarăși am intrat. Oh, fuck, clar! Lol, cred că mă bate eco ăla. Du-te, pui mei! Da, frame drop-urile astea mai ce să joci. Cred că o să dau leave după ce o să mai fac un kill. După aia care mă duc să mă plimb un pic cu mașina. Dar cu ce mașină? Faza. Ce mașină să mă plimb? Cred că o să mă plimb cu un Infernus. Doamne, să-l bat pe ăsta, doamne, că vreau să mă duc să mă plimb. Really, bro, nu pot să-l bat! Eco! Rahatul de eco. Bă, da, morții ei de treabă, pișamașca de treabă. Da. Nu mai pot juca bine. Na, bă, na. Dau leave acum. Leave. Da. Acum mergem să ne plimbăm cu mașinuța, machetuța. Mașinuța există. Nu-i zic. Sulfur. Dep. Car. Phoenix 1. Merem să o turnăm acum tare. TC 1, să zic așa. Slash unde era aia? SF. Dep. Și ai de aici, știu pe unde să merg. Să mă duc să tunez. Dar și noi să ne plimbăm cam tot episodul ăsta. Să zic așa. Da, scuzați că m-am atusat de mult timp, da. Big Zone. Big, nu Bizon. Big Zone. Amin cu pisiul meu. Nu accelerează să mă. Gata. Cred că o să încep cu... Gata, măi. A ieșit.
Dar puteți intra și voi pe zi pe acest server să vă jucați. Puteți să vă jucați și voi pe serverul ăsta, da. Mie mi se pare destul de tare, oricum peste vreo, să zicem 10, 2, nu știu, 10 zile, cred că o să mă las de acest server și o să mă reapuc de alt server. Pentru că am luat bani pe Bizonul numai. Eu nu joc pe Bizon de când. Pe ăla aveam de toate. De ce să zic. O să fac și o serie pe ăla. Dacă... Nu. Ca o apă... Nu. O să ne plimbăm violent aici. Bă, lasă. Nu-mi iau psihul. Nu, da, nu. Du-te! Aleluia! Dau. Dă-i, mă, dă-i. Da, sunt puțin cam răcit, da, e bai. E bai, ia, doamne. Urăsc că mi se mișcă greu, urăsc. Urăsc, meni. Da, cred că închidem și noi episodul. Bun, deci, hai că închidem și noi episodul aici. Deci, închidem și noi episodul. Nu uitați să vă abonați, să dați un like dacă vă place această serie, pentru că like-urile mă motivează și nu vreau să cercesc acum. Da. Și noi ne revedem, desigur, în următorul episod.